Ianuarie 2026, bine ați venit, frumoși mei Taur. Astăzi vom încerca să vedem cum începeți anul 2026. Hai să vedem, scoatem o cărticică din acest minunat oracol să vedem care este energia lunii pentru voi, pentru Tauri. Ok, avem repetiție. Atenție la ce se repetă în viața voastră. Și la capătul cărților avem toleranță. Acum nu știu dacă e vorba despre faptul că se va repeta un scenariu pe care tu îl tolerezi de foarte mult timp sau se va repeta un scenariu care ți se spune că ți se arată într-un fel sau altul prin această repetiție, ți se arată că e ceva ce tu trebuie să înveți să tolerezi sau să accepti într-un fel sau altul, da? Hai să vedem la ce se referă. Foarte interesant. 3 de cupe. Poate avea legătură cu un grup de prieteni. Ori tu tolerezi ceva la un grup de prieteni sau la o persoană dintr-un anume anturaj, ori trebuie să înveți să tolerezi o persoană. De ce? Nu știu, tu știi. Vom încerca să aflăm dacă găsim răspunsuri. Sau vorbim despre, atenție, anturajele. Poate să fie vorba despre băutură aici. Ori unii dintre voi ați luat-o un pic așa pe cărarea asta cu distracția. Toată ziua la chefuri, toată ziua la băute cu băieții, toată ziua cu fetele la shopping. Habar n-am, zic și eu exemple. Deci aici e vorba despre Delilah, da? Toată ziua cu atmosfera asta de bucurie și de așa. Aici e vorba despre o certă toleranță sau intoleranță, da? Hai să vedem la ce se referă, ce mai vrea să ne zică. 9 de spade. Și 2 de monede. Dacă vorbim despre cazul anturajelor, ori e vorba despre faptul că, domne, trebuie să tac și să înghit pentru că prietenul ăsta e nu știu cine, e băiatul lui șeful de director. Dar nu prea îmi place prezența lui, nu prea îmi bat capul prea mult, mă stresează, mă enervează. Și aici, dacă se repetă un scenariu în legătură cu o anume persoană din viața ta, poate ar trebui să observi sau, mă rog, să te hotărăști odată, pentru că avem 2 de monede, tu calculează, cântărește, care este, pentru că gradul tău de toleranță este scăzut. Care este motivul pentru care ții încă în viața ta această persoană dacă îți dă bătăi de cap? Și vezi dacă aici trebuie să iei o decizie. Vrei să mai stai tu așa, să-ți bați capul sau să nu poți să dormi noaptea bine din cauza acestei persoane? Doar pentru că e parte din grupul tău de prieteni? Pe o parte. Pentru cea de-a doua variantă în care am zis, poate unii dintre voi ați luat-o așa cu, nu știu, distracțiile prea mult, cu băutura, cu... În general, când vorbim despre repetiție, vorbim despre un an de zile, pentru că repetiția e ca și cartea Roata Norocului, da? Care mereu mă învârt în cerc și Roata Norocului are o conotație de un an de zile. Dacă de un an de zile se repetă povestea asta, ori că ai luat-o pe cărări cu alcoolul sau cu alte distracții și nu faci decât să stai în aceste anturaje, să zicem, întreabă-te pe tine, întreabă-te când, nu știu dacă de neapărat când, cum s-a întâmplat
de ai luat-o pe calea asta? Ce a declanșat? Pentru că 9 de spade este cartea coșmarului, este cartea unei suferințe, ceva ce nu ai putut, peste care nu ai putut trece. Putem să vorbim despre un dezechilibru, atenție, poate să fie și un dezechilibru psihologic, adică a existat un eveniment cândva care te-a dus în depresie, depresia nu s-a vindecat, probabil că n-ai fost la terapie și ai tot tolerat această, ai înghițit, da? Toleranța înseamnă înghit. Acea atmosferă sau acea depresie, să o numim depresie, da? Și calea cea mai ușoară este de a fugi înspre anumite năravuri, să le numim așa. Acum, ai posibilitatea să vezi de când te învârți în cercul ăsta și cât de rău îți face. Pentru că 9 de spade ne arată în continuare imaginea dezechilibrului din punct de vedere, insist, psihologic. Nu ești bine absolut deloc. Gândurile tale nu sunt unele, hai să le numim sănătoase, sunt gânduri prăpăstioase, foarte multe preocupări, poate s-au adunat anumite alte lucruri în viața ta, adică ai multe lipsuri, ceva s-a întâmplat, pentru că există încă o imagine de foarte mare preocupare din punct de vedere mental pentru unii dintre voi. Însă în loc să stai cu Delilah și să, da, pentru că mai ales dacă vorbim despre poziția de victimă în care tu ești în depresie și nu-ți dai seama, în loc să, da, e ca și cum tu cântărești și vezi cât de mult rău îți face de fapt, ca să poți să iei o decizie să faci altfel, să faci altceva, pardon. Mai poate fi o variantă aici. Pentru unii dintre voi tolerați un scenariu repetitiv în viața voastră care are legătură cu un grup de persoane. Nu pot să spun neapărat că sunt doar prieteni. Însă, tu știi că nu este ok și trebuie neapărat, aici ți se spune, în luna ianuarie, în loc să mai stai să plângi și să vezi cum mereu ajungi în același punct cu aceste persoane, cântărește pro și contra și în loc să tolerezi, ia o decizie. Pentru că stai și îți bați capul singur la tine acasă, nefăcând nimic în privința acestei situații. Regina de cupe. 6 de spade. Deci da, vedem aici că ceva nu-i de acum. Acest ceva nu-i de acum. Și rege de cupe. Pentru unii dintre voi e vorba despre relația voastră. Sau o fostă relație, de ce nu? 7 de spade. Vorbim despre înșelătorie, minciună, secrete, trădare, da? Deci aici vorbim despre acest aspect. Unii dintre voi, dacă ați luat-o pe cărarea băuturii sau sunteți în depresie, nu neapărat că ați căzut în patima băuturii, poate sunteți în depresie pur și simplu, pentru că ați avut, da? Avem traume aici, din punct de vedere emoțional, într-o relație. Regina de cupe, rege de cupe. Două persoane care s-au iubit, însă ceva s-a întâmplat, cineva a trădat, nu a existat corectitudine și seriozitate. Și faptul că în tine există acest bagaj emoțional te afectează și din punct de vedere al psihologic, da? Din punct de vedere psihologic. Și așa cum am spus, poate ai un an sau poate mai mult de când nu mai ești cu această persoană, însă aici vorbim despre dacă ai luat-o sau nu ai căzut în patima băuturii, este irelevant. Ideea este că tu știi
Tu știi că nu ești bine, ok? Tu știi că ai sechele, tu știi că te afectează încă acea fostă relație. Și aici, ca și cum ți se spune, în loc să stai, să te învârți în cerc această repetiție, ia o decizie și, de ce nu, caută terapie. Aceste două persoane sunt imaginea terapeuților. Caută ca să poți să ieși cât mai repede de acolo. Dacă deja te învârți în acest cerc de un an de zile, trebuie să fie semnale care ne spun că probabil prefer să dai bir cu fugiții, cumva să nu-ți asumi această depresie sau o situație și preferi să te faci că nu vezi, însă nu mai dormi bine, parcă din ce în ce mai e din ce în ce mai complicat să găsești pe cineva, inclusiv să accepti pe cineva din punct de vedere emoțional în viața ta. Deci aici vorbim despre persoane afectate foarte tare, emoțional și psihic, care nu sunt conștiente că de fapt ar trebui să meargă la terapie. Nu pot să spun altceva. Luna ianuarie vine și îți repetă din nou scenariul ăsta de traumă și de plâns. Poate acum, vezi tu, suntem la sfârșitul lui decembrie, vin sărbătorile. De sărbători toți ne simțim singuri. Și în momentul în care trec sărbătorile și ne uităm ne uităm și vedem că noi am stat singuri la masa de Crăciun, am stat singuri în noaptea de Revelion, normal că începi să plângi sau să te plângi și să zici: mamă, vai mama mea, ce viață am. Stop, ca și cum punem la și ia o decizie. Lasă trecutul în urmă și repară, cum se zice, repară-te, pune-te pe picioare, du-te la terapie și fă ceva, nu te mai autosabota, nu mai fugi de responsabilitatea de a te reface emoțional. Acum, foarte profund aici la voi, dacă nu e vorba despre asta și e vorba despre acea toleranță despre care vorbeam cu grupul ăsta de prieteni cu care tu trebuie să iei, sau grup de persoane cu care tu trebuie să iei o decizie, această situație se va repeta, da? Se va mai întâmpla ceva care îți va mai da bătăi de cap din nou în legătură cu acest grup, moment în care tu va trebui să iei o decizie, să pleci sau să rămâi. 6 de spade, ca cartea celui care s-a săturat să sufere, s-a săturat să tolereze. Ambele energii sunt tolerante, da? Și trebuie să ieși din acel grup. Există motive și interese la mijloc pentru care ai bătăile astea de cap cu persoanele astea. Nu știu care sunt interesele, ori sunt ale tale, ori sunt reciproce. Fiecare dintre voi aveți interese să fiți împreună, însă bătăile de cap sunt ale tale. Tu ești cel care suferi. Nu știu la ce se referă neapărat aici. Hai să spunem pentru cei care aveți o relație, pentru că am vorbit despre cei care s-au despărțit și așa mai departe. Pentru cei care aveți o relație, se poate repeta o trădare, că voi sunteți cei care veți avea o aventură amoroasă, că e partenerul de viață, eu nu am de unde să știu. Este ceva ce s-a mai întâmplat, nu este prima oară. Aici cel care a tolerat și a tolerat, probabil că se va sătura în luna ianuarie și va zice: am tot sperat că o să pot să trec peste, dar văd că se repetă și nu am cum să mai trec peste. Aici vorbim despre o persoană care, cu părere de rău, va lua o decizie, cu părere de rău pentru cel care înșală, da? Pentru că dacă cel care înșală se așteaptă ca persoana de acasă să rămână în continuare acolo pentru că, puncte, o să-și ia probabil o surpriză. Aici vedem că nu cred că va mai accepta această persoană.
Aceste două personaje sunt spate în spate, traumele sau, mă rog, problemele pe care le-au avut de trădări în relație se văd că sunt că s-au mai repetat în trecut și se vor mai repeta și în luna ianuarie, așa că vorbitorul e stricat, cum se spune. Nu cred că există comunicare între voi, nici măcar în luna decembrie cu sărbătorile. E posibil pentru unii dintre voi. Iar aici aș spune că se va lua o decizie. Și cum a ieșit regina de cupe prima, aș spune că femeia din această relație va fi cea care va lua decizia cel puțin să se detașeze emoțional, dacă nu să se despartă de această persoană și să-și vadă interesul ei. Dacă interesul este, băi, stau lângă ăsta pentru că știu că mă înșală, dar na, ce știu eu, sunt bine din restul punctelor de vedere. Dacă ai puterea asta să tolerezi, cu toate că nu se vede că mai poți tolera, acum na, fiecare cu alegerea lui. Însă vorbim despre femeie, aș spune, că la asta se referă. Atenție, pentru că o altă variantă, sunt multe variante la voi, dragii mei. 9 de spade, cartea exagerării mentale. Unii dintre voi poate că aveți de ceva vreme, hai să zicem, bănuieli, dar sunt bănuieli, nu știu, exagerate față de partenerul de viață, că vezi, Doamne, vă înșală sau nu știu. Încercați să cântăriți foarte bine, pentru că puteți să faceți rău relației voastre. Aici avem doi parteneri care cândva s-au iubit și acum sunt spate în spate. Ceva se întâmplă între voi. Ce aduceți? Ce ați târât de ceva vreme și tot ziceți? Pentru că nu se mai poate tolera. E ca și cum, Doamne, aici e nevoie să faceți o schimbare. Dacă în această variantă există persoane care toată ziua îi reproșează partenerului, îl caută, venea să zic o prostie peste tot, da? Ca să demonstreze că da, domne, mă înșel, nu știu ce, atenție, pentru că îți autosabotezi relația. Îți vei pierde partenerul pentru că nu va mai tolera presiunea asta de disperare posesivă a ta și e posibil să pierzi decât să câștigi. Așadar, aici ca și cum potolește-te, împământează-te și echilibrează-te, că ești prea exagerat mental. Ok? Da. Cam asta e. Foarte interesantă și varianta asta. Nu mai am altceva, dragii mei, pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao!